prieteni! Alături de mine o să am o invitată specială. Bună! Ei, astăzi vom face încearcă să nu bei. Și aici avem un pahar cu apă, ca să ne tenteze să bem apă. Nu-i așa? Chiar este apă. Avem câteva chestii foarte dulci, ciocolată dulce, Haribo și câteva de astea dulci. Hai să începem vlogul sau? Pardon, începem vlogul sau? Nu. Ba da. Ok, hai să începem. Aici avem un pahar care am dat să dăm la o parte. Sper să nu vomităm ca în celălalt vlog. Hai. Nu, eu beau apă înainte. Nu, beau apă înainte ca să... Nu încep astea. Nu, lasă-le. Sunt Haribo, dulci, normal. Și avem chestiile astea, care au un zahăr pe ele. Avem astea, care sunt de mai multe feluri, niște securi. Și o ciocolată dulce, așa arată asta. Ok, să vedem. Cu ce începem? Hai să mâncăm din astea, că sunt foarte, foarte reci. Nu, eu încep cu asta. Mi-e frică. Ți-e frică să mănânci niște de astea? Nu de alea. E de asta dulce. Asta mă dulce. Chiar că eu mai bine am început. Încoace. Mama, nu cred că pot rezista, dar hai. Nu pot să bei acum. Nu trișa. Da, bă, hai. Hai să facem ce vedem. Hai să mâncăm câte două din fiecare. Deci am cadou? Ai un cadou? Mama. Cred că pot, da, hai. De ce ai scrivat-o? Unde încă? Mă întrebat dacă vrea să bea apă. Nu pot. Apă! Încerc să găsim. Nu toate, nu. Și ceva am terminat. Vreau încă două lucruri și vine să merg. Ia. Sete. Nu. Am credeam că bei din el. Începem cu astea? Ok. Acum vine să mâncăm și una că sunt dulci. Dulce. Mai am un lucru. Nu pot. Eu cedez. Nu mai pot. Uitați, voi mânca 3 din astea. Asta cu zahăr foarte, foarte mult. Frate, eu cedez, gata. Fraților, eu am cedat. 4. Cu care sunt? Foarte bun. Vrei? I-am băut. Deci eu nu mai pot mai continua pentru că am băut. Asta e. Dacă vrei, eu vreau să-mi astea ca să mă îndulcești un pic.
Ce bun e asta. Ce bun e. Nu mai vrei să mă mai vrei? De asta mai vrei? Ciocolată? Dar cu secul? După aceea poți să bei apă dacă vrei. Eu să dau. Adică după ce mănânci toate alea. Zahăr. Ce bună. Frate, nu pot să rezist. Nu așa ceva. Mai vrei? Nu. Fratele meu. Beau un pic de acolo ca să mă... De ce? Mai mult decât mine. Ce bine. După ce terminăm vlogul. Cum ai putea să rezisti? Sigur nu vrei apă? Și chiar mai rezist? Bea mă apă, mă. Bea mă, măi, bea măi. Te rog. Hai, măi. Gata, am terminat. Nu vreau. Atunci bea acolo dacă nu vrei. Pa! Pa, pa! Pa, pa, dragilor! Ne vedem mâine sau poi mâine sau răspâine sau poate azi.